Muzeul Național de Artă al României găzduiește expoziția Dincolo de legendă, Nagoe Basarab. Aceasta pune în valoare complexa personalitate a voievodului, autor al primei scrieri concepute în spațiul românesc, titor al mănăstirii Curtea de Argeș și susținător al unei campanii de patronaj artistic. Este expoziție care focalizează asupra unei epoci mai puțin glorioase prin fapte de arme, glorioase prin fapte de cultură. Aceste fapte de cultură se datorează unui voivod care rămâne în istoria noastră și în istoria noastră culturală, prin legenda meșterului Manore, spre exemplu, dar și printr-o serie de ctitorii pe care le-a realizat în timpul vieții sale. E vorba de Nagoe Basarab, de la cărui moarte se împlinesc 500 de ani. Și dată fiind importanța prezenței sale ca ctitor de cultură, am considerat că Muzeul Național de Artă al României, care tezaurizează o serie de artefacte provenind din acea epocă, este dator să le pună în valoare cu atât mai mult. Expoziția Dincolo de legendă, Nagoe Basarab poate fi vizitată la Galeria de Artă Veche Românească, în sala ce va purta numele voievodului. Considerată un preambul al expoziției lui Nagoe Basarab, prima sală a galeriei oferă publicului ocazia să se familiarizeze cu atmosfera epocii, aici fiind prezentate obiecte ferecate, obiecte din argint aurit sau broderii comandate de nobilimea epocii. Printre aceste piese se regăsesc și cele două cărți fundamentale ale epocii lui Nagoe Basarab și care, într-o foarte mare măsură, îi se datorează. În primul rând vorbim despre această tetraevanghelie tipărită la 1512 din comanda lui Nagoe Basarab, aceasta fiind prima tetraevanghelie slavonă tipărită vreodată în lume, iar ediția pe care o avem în expunere, în colecția Muzeului Național de Artă, este considerată de specialiști ediția de lux, pentru că tipăritura a fost realizată pe pergament și nu pe hârtie ca celelalte exemplare din acest tiraj. Iar pe lângă faptul că a fost tipărită pe acest suport de lux foarte prețios, ea a și fost pictată asemenea manuscriselor. Este unul dintre obiectele de prestigiu ale patrimoniului cultural național și nu numai al patrimoniului românesc, ci universal. Celălalt manuscris pe care l-am expus în acest preambul al expoziției în care vorbim doar despre pictura lui Nagoe Basarab este un manuscris pe care, din păcate, nu știm cine l-a copiat, dar este foarte sigur că a fost copiat în țara românească în epoca lui Nagoe Basarab și acest lucru poate fi stabilit prin filigranele hârtiei, care indică o hârtie de producție italiană, anterioară anului 1508 și foarte similară cu hârtia folosită în această perioadă pentru a copia diverse manuscrise, atât cât am putut să studiem din manuscrisele păstrate la acest moment în țară. Acel manuscris a fost ferecat la 1519 și dăruit nu se știe cărei mănăstiri, probabil mitropoliei din Târgoviște, de sora lui Nagoe Basarab, jupânița Marga, și de soțul acesteia, marele postelnic Marcea. În sala în care este prezentată expoziția Dincolo de legendă, Nagoe Basarab, vizitatorii au ocazia să admire arta bisericească românească din perioada Sfântului Voievod. Scenografia sălii sugerează un spațiu inventat de meșterii lui Nagoe Basarab și replicat în marile ctitorii voievodale din spațiul românesc. Această expoziție își propune să trezească un interes pe multiple planuri. În primul rând pentru aceste obiecte de artă religioasă. O parte dintre ele provin de la Mănăstirea Curtea de Argeș, pe care l-a ctitorit-o. Puse într-un alt context decât vizitatorii au fost obișnuiți până acum să le vadă.
pentru că lor li se adaugă o scenografie care evocă exact mănăstirea despre care vorbeam. Un spațiu construit special pentru proiecția unor imagini ale acelor piese care nu ne-au stat la dispoziție, care se află, spre exemplu, în alte țări sau sunt inaccesibile și care sunt proiectate pe acest spațiu central, folosește și pentru reprezentația unui spectacol foarte complex realizat de doamna Viorica Vatamanu, regia lui Gavril Pinte, care prezintă această legendă a meșterului Manole într-o manieră surprinzătoare, pentru că dânsa uzează de diverse instrumente de percuție, cântă și spune cunoscutele versuri cu un dramatism care sper eu să se transmită și celor care vor privi acest spectacol. Nagoe Basarab a lăsat posterității una dintre cele mai vechi capodopere ale literaturii române vechi, învățăturile lui Nagoe Basarab către fiul său Teodosie, texte care se păstrează în Bulgaria, însă pot fi cunoscute în cadrul expoziției găzduite de Muzeul Național de Artă al României. Noi folosim o imagine pe care vizitatorul aparent o răsfoiește. Sunt pagini care lasă privitorul să citească acest text în traducere, într-o manieră virtuală. Sigur, sunt și alte texte care completează exact această dimensiune culturală extrem de importantă pe care domnitorul a știut să o dea epocii lui. Display-ul expozițional gravitează în jurul unor icoane comandate de Nagoe Basarab cu 5 veacuri în urmă și restaurate cu prilejul acestei expoziții. În sala dedicată exclusiv picturii epocii lui Nagoe Basarab găsim, e drept, nu foarte multe icoane, dar aproape toate sunt foarte speciale, pentru că dintre icoanele din epocă s-au păstrat extrem de puține. Cronicile vremii spun că Nagoe Basarab a fost unul dintre cei mai generoși voievozi ai țărilor române, iar patronajul lui artistic se păstrează încă și astăzi. Arată că i-a depășit cu mult pe Ștefan cel Mare, pe Vasile Lupu sau alți patroni generoși ai ortodoxiei de origine românească. Dintre icoanele descrise de cronici se păstrează foarte puține astăzi. Cele mai multe sunt în colecția Muzeului Național de Artă. Unele dintre ele au fost împrumutate de la Patriarhia Română, de la Muzeul Municipal din Curtea de Argeș. Și cea mai, să zicem așa, impresionantă dintre ele este, desigur, această icoană de dimensiuni monumentale pe care o veți întâlni chiar la intrarea în expoziție. Ea a fost împrumutată de la Muzeul Municipal din Curtea de Argeș și este, de fapt, singura supraviețuitoare dintr-un ansamblu de 8 icoane care fuseseră instalate între coloanele pronaosului de la Curtea de Argeș pentru a separa cumva spațiul pronaosului în două. Spațiul central se delimita astfel prin cele 8 icoane de camera funerară, unde ulterior au fost instalate mormintele familiei și care a devenit în timp cea mai importantă necropolă regală, voievodală din țările române, un Saint-Denis românesc, așa cum unora le place să spună. O altă icoană foarte importantă și de care noi suntem foarte, foarte bucuroși că am reușit să o expunem este acea icoană a Plângerii Domnului pe care colegele noastre, doamna Camelia Comșa și Marta Clus, de la Laboratorul de Restaurare Icoane, au reușit să o restaureze și să finalizeze restaurarea până la data vernisajului expoziției. Este una dintre icoanele, probabil de sfârșit de 15, importate sau comandate de Nagoe Basarab unor meșteri din afara spațiului românesc. E o icoană extraordinar de frumoasă, de o calitate excepțională, care până de curând se păstra într-o stare de conservare nu tocmai bună, pictura era ștearsă, negrită, de toate detaliile acestea ale picturii de foarte bună calitate erau ascunse sub straturile de verniz, sub patina vremii. Colegele noastre au reușit să o readucă la starea de odinioară și asta cumva este una dintre marile bucurii ale acestei expoziții, că putem să o vedem astăzi așa cum a văzut-o Nagoe acum 500 de ani.
și cum și-a dorit-o, de fapt, el pentru biserica de la Curtea de Argeș, de unde se presupune că provine și unde se consideră că ar fi fost așezată deasupra ușilor împărătești în acest iconostas, fiind cu o structură arhaică de început de secolul XVI din biserica mănăstirii de la Curtea de Argeș. Aceste icoane completează ansamblul de fresci ale bisericii de la Curtea de Argeș din colecția Muzeului Național de Artă al României, ilustrând nivelul ridicat al școlii de pictură din țara românească de la începutul secolului XVI. Expoziția, dincolo de legendă, Neagoe Basarab, va rămâne deschisă până la data de 31 decembrie 2022.